Trump nu vrea pace, Trump doar se preface. Și de ce spun eu chestia asta, că se preface? Pentru că ieri am văzut foarte bine că una scria dimineața și alta spunea seara. Iată-l. Russia, if I may, President Putin is bombing Ukraine. Yeah. Do you still believe him when he tells you that he wants peace? Yeah, no, I believe him. I believe him. I think we're doing very well with Russia. But right now they're bombing the hell out of Ukraine. I'm finding it more difficult, frankly, to deal with Ukraine. And they don't have the cards. They don't have the cards. As you know, we're meeting in Saudi Arabia on sometime next week, early. And They are bombing the hell out of Ukraine. And they don't have the cards. They don't have the cards. Ce înseamnă asta? Cele mai importante știri pe care vi le prezint așa cum o fac de obicei. Bloomberg spune: SUA se opun inițiativei G7 asupra flotei din umbră a Rusiei. Să vedem despre ce este vorba. Mi se pare că Statele Unite ale Americii chiar joacă în tandem cu rușii în acest moment. Statele Unite ale Americii au respins o propunere canadiană de a înființa un grup de lucru care să analizeze așa numita flotă din umbră a petrolierelor rusești, în timp ce administrația Trump își reevaluează poziția în organismele multilaterale cu Rusia. Este întreg articolul aici, dar noi ne vom referi doar la lucruri esențiale, adică Canada, care deține președinția G7 anul acesta, va găzdui un summit al ministrilor de externe în Quebec săptămâna viitoare. Potrivit surselor Bloomberg, în negocierile pentru elaborarea unei declarații comune pe problemele maritime, SUA insistă să întărească limbajul Ucrainei, să înmoaie în același timp limbajul Rusiei. Termenul flotă din umbră este folosit pentru a descrie vechile petroliere ascunse de sancțiunile occidentale impuse Moscovei, după ce aceasta a lansat o invazie la scară largă în Ucraina în 2022. Pe lângă veto propunerii Canadei de a înființa un grup operativ care să monitorizeze încălcările sancțiunilor, un proiect de declarație G7 văzut de către Bloomberg arată că SUA insistă să elimine cuvântul sancțiuni, care se referă la capacitatea Rusiei de a susține războiul în Ucraina, înlocuindu-l cu venituri. Și vedem clar că Donald Krasnov Trump este un mincinos care doar minte și încearcă să ne vândă iluzii, să ne ducă cu zăhăreluri, spunând că va introduce cele mai mari sancțiuni împotriva Rusiei dacă nu se așează la masa de negocieri, în același timp ajutând Rusia să bombardeze Ucraina și să omoare zeci de civili și sute de civili care sunt răniți în acest moment, pentru că Rusia continuă bombardamentele masive împotriva Ucrainei. În limbajul securității maritime, SUA au insistat să numească în mod explicit China, invocând în special riscul pentru vieți și mijloace de trai, cauzat de acțiunile sale și de aplicarea revendicărilor maritime ilegale și de manevrele sale aeriene, în special în Marea Chinei de Sud. Comunicatul G7 nu este definitiv până când nu este publicat prin consens, iar negocierile ar putea duce în continuare la schimbări semnificative înainte sau în timpul summitului. Bun. Din păcate, asta a ajuns Statele Unite ale Americii. De fapt, SUA nu mai înseamnă Statele Unite ale Americii, ci înseamnă Uniunea Sovietică aia-altă, USA. Interdicția SUA privind partajarea informațiilor va afecta Ucraina pe câmpul de luptă și în apărarea frontului intern, spun analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului. Eu aș menționa că deja îi afectează foarte, foarte mult. Analiștii spun că
Oprirea schimbului de informații de către SUA va afecta capacitatea Ucrainei de a avansa și de a se apăra pe câmpul de luptă și va îngreuna protejarea civililor de atacurile rusești. De fapt, în momentul de față, așa cum știm, Trump are mâinile pătate de sângele ucrainean pentru toate măsurile pe care le-a luat în ultimul timp, adică sateliții, oprirea accesului ucrainenilor la sateliți și, bineînțeles, oprirea ajutorului pentru Ucraina. Oficialii occidentali și ucraineni au remarcat că suspendarea partajării informațiilor din partea SUA are consecințe asupra câmpului de luptă. Time a raportat pe 8 martie că 5 oficiali occidentali și ucraineni și oficiali militari au declarat că suspendarea partajării informațiilor americane cu Ucraina a ajutat forțele ruse să avanseze pe câmpul de luptă, ceea ce vă spuneam și eu ieri. Un ofițer a declarat pentru Time că suspendarea a privat trupele ucrainene de capacitatea de a folosi unele dintre cele mai bune sisteme ale armelor lor. O sursă guvernamentală ucraineană a declarat că suspendarea a afectat cel mai mult operațiunile ucrainene din regiunea Kursk și că forțele ucrainene și-au pierdut capacitatea de a detecta aeronavele rusești care se apropie de Ucraina, punând în pericol capacitatea de a avertiza civilii și trupele cu privire la atacurile rusești iminente. Și ieri ne spunea Trump, dacă vă aduceți aminte, pe lângă faptul că ne spunea they're bombing the hell out of them, they're bombing the hell out of them, they don't have the cards. They don't have the cards. Why not provide Ukraine with air defenses? And what happens, Mr. President, when Ukraine runs out of the Patriot missile batteries? It's a good question, because I have to know that they want to settle. I don't know that they want to settle. If they don't want to settle, we're out of there, because we want them to settle. And I'm doing it to stop death, more important than anything else. Secondarily, way down the line is the money. So we're in for $350 billion, and Europe is in for $100 billion. They should be in for the same or more than anything else. Secondarily, să vedeți ce zice aici, din nou, aceeași minciună, că Statele Unite ale Americii ar fi cheltuit 350 de miliarde, iar Uniunea Europeană 100. Minciună maximă, ascultați-mă. Way down the line is the money. So we're in for $350 billion, and Europe is in for $100 billion. They should be in for the same or more than us. And, you know, I watched over the last week or so what's going on in Europe. This thing could end up in World War III if we don't get it settled. This could really end up in a World War III. Deci aceeași retorică a lui Putin că s-ar putea ajunge la al treilea război mondial. Adică cum? Ai auzit ce vrea să facă Uniunea Europeană, adică să se înarmeze cu 800 de miliarde de euro și atât Putin, prin Lavrov, prin ministrul de externe Lavrov, cât și Trump se opun acestui lucru, adică nu sunt de acord că nu se pot ei opune dacă Uniunea Europeană vrea să se înarmeze până în dinți. Dar nu sunt de acord cu acest lucru, că amândoi același lucru, aceeași retorică la Kremlin, că o să izbucnească al treilea război mondial. Acest nene este un agent de influență rus, acest Trump. Nu mai există nicio speranță. L-am văzut ieri pe Sabine German, pe care respect și îi urmăresc anumite, nu pe toate, dar anumite materiale sunt chiar foarte bune și le urmăresc. Ieri spunea, de exemplu, că iată Trump revine și nu revine Trump, absolut deloc nu revine. Toată lumea a sperat când a văzut postarea aceea seara a lui Trump de vineri seara, de alaltăieri, în care amenința cu sancțiuni drastice Rusia, că Trump începe să echilibreze balanța. Nu echilibrează nicio balanță. Trump, oameni buni, obișnuiți-vă cu lucrul acesta, este omul rușilor. And, you know, I watched over the last week or so what's going on in Europe. This thing could end up in World War III if we don't get it settled. Minciună și manipulare. Manipulare și același limbaj folosit de cei de la Kremlin. Deci Donald Trump deja vorbește mai bine kremlineza decât limba engleză. Din păcate.
Institutul pentru Studiul Războiului nu poate verifica în mod independent afirmațiile cu privire la impactul suspendării schimbului de informații între SUA și Ucraina pe teren. Cu toate acestea, institutul evaluează că o încetare completă a partajării informațiilor cu Statele Unite ar afecta capacitatea Ucrainei de a folosi lovituri la distanță pentru a fi eficiente pe câmpul de luptă și de a se apăra împotriva operațiunilor ofensive rusești și ar permite forțelor ruse să-și intensifice loviturile cu drone și rachete împotriva frontului intern ucrainean, implicând milioane de civili, bineînțeles, civili ucraineni și dezvoltarea bazei industriale de apărare a Ucrainei. Da, asta mi se pare foarte interesant. Ucraina ракетний комплекс С-300В1, що здатний знищувати avea un arsenal nuclear foarte mare. літальні апарати. За своїми бойовими можливостями комплекс переважає аналогічні типи озброєння провідних країн світу. Ракета розвиває велику Ce spun oamenii în ce spun cei de la Meanwhile in Ukraine? Foarte interesant. Acesta este fostul scut nuclear al Ucrainei pe care l-am dat în schimbul garanțiilor de securitate din care, așa cum vedem, nimic nu s-a întors. Și acum, unul dintre garanții de securitate, pus în ghilimele, de Ucrainei poartă un război la scară largă împotriva Ucrainei, în timp ce celălalt ne cere să dăm teritorii și resurse naturale în schimbul viitoarelor garanții de securitate. Cum vi se pare asta, oameni buni? Nebunie, nu? Bun. Și să trecem la ceea ce este foarte, foarte important și, din păcate, se întâmplă în momentul de față în Ucraina. Vorbim despre faptul că Ucraina s-ar putea găsi în încercuire la Kursk și ia în considerare retragerea de la Kursk pe fondul temerilor de încercuire a 10.000 de soldați, relatează The Telegraph. Forțele ucrainene iau în considerare retragerea din Kursk, 10.000 de militari ucraineni fiind acolo expuși riscului de încercuire după ce Rusia a spart liniile cheie de apărare și a întrerupt lanțurile de aprovizionare, a informat The Telegraph ieri 8 martie. Raportul The Telegraph vine în timp ce mai multe rapoarte recente din presă avertizează că ocuparea de către Ucraina a teritoriului rus la Kursk este din ce în ce mai expusă riscului de încercuire după descoperirile rusești. Trupele ucrainene, care vorbesc sub rezerva anonimatului, au declarat pentru Kyiv Independent pe 7 martie că Rusia a distrus lanțurile de aprovizionare cu muniții și alimente ale ucrainenilor și că se confruntă cu încercuirea. Unul a spus că descoperirea a avut loc în ultimele zile. Zelensky a declarat pentru Time că operațiunile din regiunea Kursk au fost cel mai afectate de recenta oprire a schimbului de informații cu Statele Unite ale Americii, deci Trump a participat și el ca și un bun KGBist ce este. Krasnov Trump a participat și el la această operațiune rusească prin care a dorit să îl tragă pe Zelensky de un picior, să-l îngroape și el, dă și el în Zelensky, nu doar Putin dă, să-l aducă la masa negocierilor to settle him, maybe to settle him down, să-l aducă la negocieri, să-l potolească pe Zelensky. De fapt, Zelensky ăla de desubt. Zevzecule. Dar nu ești de fapt zevzec, ești un ticălos. Donald Trump este un ticălos, oameni buni, pentru că tot ceea ce a făcut să ofere avantaje strategice pentru Putin în viitoarele negocieri. Asta este. Atenție Europa, că urmezi. Statele Unite ale Americii au încetat partajarea informațiilor pe 5 martie, în timp ce președintele Trump, Donald Krasnov Trump, își intensifică presiunea asupra Ucrainei înainte de așteptatele discuții de pace.
O retragere înaintea negocierilor de pace ar fi o lovitură gravă pentru poziția de negociere a Ucrainei. Zelensky a spus că ocuparea Kurskului de către Ucraina este probabil să joace un rol crucial în potențialele viitoare negocieri. The Telegraph spune că trupele nord-coreene au jucat un rol important în ofensiva care a distrus liniile de aprovizionare în Kursk. Până la 12.000 de soldați nord-coreeni au fost dislocați în regiunea Kursk toamna trecută pentru a sprijini forțele ruse în contracararea unei incursiuni ucrainene lansate în august 2024. După un raport din ianuarie, conform căruia trupele nord-coreene s-au retras, se pare că au fost redistribuiți la Kursk luna trecută. Știm foarte bine că au mai primit întăriri de 3.000 de soldați. În timpul ăsta, lumea liberă nu face mare brânză pentru Ucraina. În timp ce Trump, împreună cu Putin și cu Kim Jong-un, sunt toți, așa cu ghearele, sugrumă Ucraina. Nu o să vă mai amintesc că Ucraina a lansat ce fel de incursiune și a acaparat 1300 de kilometri pătrați, că lucrul acesta, din păcate, în momentul de față, este istorie. Donald Tusk, după loviturile ucigătoare ale Rusiei, iată ce se întâmplă când cineva îi liniștește pe barbari, adică cineva care îi consolează, îi liniștește, le ia apărarea barbarilor. Donald Trump le ia apărarea barbarilor. Premierul polonez Donald Tusk, după ultimele lovituri ale Rusiei în Ucraina, care au ucis civili, a reproșat indirect Statelor Unite că au încercat să liniștească barbarii. Pe rețeaua de socializare X spune în felul următor: "This is what happens when someone appeases barbarians. More bombs, more aggression, more victims, another tragic night in Ukraine." Asta se întâmplă când cineva încearcă să liniștească barbarii. Mai multe bombe, mai multă agresiune, mai multe victime. Încă o noapte tragică în Ucraina. Vineri, comentând o informație cu privire la înghețarea ajutorului acordat Ucrainei, președintele american Donald Trump a spus că dorește să oprească decesele. Cum oprești, tăticule, decesele când de fapt le-ai mărit și ai instaurat în momentul de față o psihoză maximă asupra Ucrainei, care nici măcar nu vede, nu știe ce îi lovește. Până în momentul de față, toate informațiile din sateliții americani sunt oprite. Intrăm pe pierderile rusești din Ucraina în ziua 1110. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1180 de militari, 6 tancuri, 14 vehicule blindate de luptă, 58 de piese de artilerie și lista continuă așa cum se vede mai jos, cu întreaga listă de pierderi rusești de la începutul invaziei, cât și în paranteză în ultimele 24 de ore. Să vedem ce s-a întâmplat pe front în ultimul timp. Vedem foarte bine că aici mai este un pic de capăt de pod, dar din păcate pe data de 9 nu avem încă hartă, așa că în Kursk deocamdată trebuie să ne bazăm pe informațiile date atât din sursele ucrainene cât și din cele occidentale, că există există o posibilitate de încercuire a ucrainenilor la Kursk. Mergem mai departe să vedem ce s-a întâmplat în ultimele 24 de ore în zona Kupianskului. De fapt, în ultima săptămână, așa cum facem noi de obicei, în zona Kupiansk, așa cum se vede, frontul este destul de stabil. În zona Toretskului, unde înainte de Toretsk intrăm pe Ceasoviar, să vedem, iată, nimic interesant în ultima săptămână, de la 1 la 8.
martie. Zona Torețcului. Zona Torețcului care, așa cum se vede din imagine, rămâne foarte contestată fără niciun avans sau parcă ar fi un frunte deja înghețat aici. Deci se vede foarte bine, nimic în ultima săptămână, niciun avans nici de o parte, nici de cealaltă. Și zona cea mai fierbinte a frontului, după Kursk, care în momentul de față este, așa cum știm, într-o situație foarte tragică pentru ucraineni, este această zonă la sud de Pokrovsk, în care ucrainenii în ultima săptămână au reușit să stabilizeze frontul și chiar să obțină niște succesuri pe fondul unor contraatacuri care s-au desfășurat, așa cum vedem, în ultima săptămână. Zona de sud, nu cred că s-au întâmplat prea multe lucruri, niște mutări de trupe, așa cum se vede, dar nimic esențial pe frontul de sud din Ucraina. Și acum trecem la analiza Institutului pentru Studiul Războiului, care spune că amploarea suspendării partajării informațiilor de către Statele Unite care afectează Ucraina rămâne neclară. Washington Post a raportat pe 7 martie că o declarație a Agenției Naționale de Informații Geospațiale a SUA a menționat că americanii au suspendat temporar accesul Ucrainei la sistemul care oferă Ucrainei imagini comerciale prin satelit pe care Statele Unite le-au achiziționat. Se pare că Ucraina poate accesa în continuare imagini pe care le-a achiziționat cu propriile lor conturi, iar un membru al serviciului ucrainean a declarat pentru Washington Post că serviciul prin satelit de lângă Pokrovsk pur și simplu a dispărut, dar că forțele ucrainene își vor utiliza propriile planuri. CNN a raportat pe 7 martie că 2 oficiali americani a apărării au declarat că Statele Unite ale Americii încă împărtășesc informații cu Ucraina care pot ajuta forțele ucrainene să se apere, dar au redus schimbul de informații pe care forțele ucrainene le-ar putea folosi pentru țintirea ofensivă a forțelor ruse. Politico a raportat pe 8 martie că un oficial european familiarizat cu capacitățile de informații ale aliaților este încă nedumerit cu privire la amploarea suspendării schimbului de informații din SUA și a declarat că statele europene ar putea să nu poată reduce decalajul de informații. Aliații NATO încearcă să evite periclitarea relațiilor lor cu Statele Unite sau între ei. Politicul a raportat că un oficial NATO a declarat că nu există nicio presiune din partea administrației Trump pentru a reduce schimbul de informații al aliaților sau livrările de arme către Ucraina. Deci iată ce demență cu acest Krasnov Trump care dă peste cap în întreaga alianță NATO. Deci chiar dacă nu este un spion rus, el este un agent de influență rus în acest moment, prin tot ceea ce a făcut și tot ceea ce face în continuare. Oficialii occidentali și ucraineni au indicat că suspendarea partajării informațiilor generează efecte pe câmpul de luptă și am văzut foarte bine ce se întâmplă în regiunea Kursk, așa este. Statele europene continuă eforturile de a suplimenta schimbul de informații cu Ucraina în urma suspendării informațiilor de către SUA. Purtător de cuvânt al Ministerului francez al Afacerilor Externe, Christophe Lemont, a declarat pe 8 martie că statele europene au discutat despre cum să încerce să compenseze informațiile pe care SUA ar putea să nu le mai furnizeze în timpul unui summit UE din 6 martie, summitul care s-a terminat săptămâna aceasta, care a avut loc săptămâna aceasta, pe data de 6 martie la Bruxelles. Ministrul francez al apărării, Sébastien Lecornu, a declarat pe 6 martie că Franța va continua să furnizeze informații Ucrainei. Publicația franceză Intelligence Online a raportat pe 7 martie că Safran, o subsidiară a companiei franceze de apărare Safran
așa va furniza Direcției Principale de Informații Ucrainene în GUR o platformă de fuziune a datelor pentru a analiza imaginile satelitare franceze și că Safran AI și GUR au semnat acordul la sfârșitul lunii februarie 2025, înainte de suspendarea de către Statele Unite ale Americii a partajării informațiilor cu Ucraina. Forțele ruse și-au intensificat campania multidirecțională pentru a elimina salientul, adică proeminența ucraineană rămasă în regiunea Kursk. Pe 7 și 8 martie, imaginile geolocalizate publicate pe 8 martie indică faptul că forțele ruse au capturat mai multe așezări la nord de Suja. Și aici avem hărțile din Ucraina. Iată ce s-a întâmplat. Să sperăm că nu vor cădea în încercuire aici ucrainenii, pentru că arată foarte rău zona asta. Dacă cade în încercuire e grav. Celelalte două zone se pot încă retrage, da? Chit că rușii și aici, la nord de Sumi, au cucerit niște poziții în ultimele 2-3 zile. Hărțile din Ucraina pentru data de 8 martie și vedem aici Harkivul cu confruntări la Vovchansk, zona Lugansk cu mai multe confruntări, între care cele mai importante în zona Pokrovsk și Kupiansk, Donetskul, care există niște confruntări mai la sud, la Velica Novosilka, Toretskul, care, așa cum vedem și știm, rămâne foarte, foarte disputat. Forțele ucrainene cât și rusești au avansat recent în direcția Toretsk. Avansuri ucrainene evaluate, imagini geolocalizate publicate pe 8 martie, care indică faptul că forțele ucrainene au avansat recent pe strada Drujby din centrul Toretsk și la sud de Toretsk. Progrese rusești evaluate, imagini geolocalizate publicate pe 7 martie, indică faptul că forțele ruse au avansat recent de-a lungul străzii Voroneșca din vestul Toretsk. Și mai departe avem harta Pokrovskului, în care, așa cum v-am spus, nu s-au întâmplat foarte multe lucruri foarte, foarte interesante. Vedem doar că aici s-ar putea ca ucrainenii să fi fost încercuiți în Udacne, o unitate sau două militare care au reușit să spargă în prima fază frontul, dar nu știm dacă au suport și dacă vor reuși să mențină această linie. În Curahove, harta din Curahove, harta din Zaporojie, în această zonă nu există niciun avans și nu există nicio confruntare nici în Herson. Mulțumesc mult pentru că ați urmărit acest material până la final. Dacă aveți comentarii de făcut, sunt binevenite. Și dacă apreciați această muncă a mea și materialul pe care l-am realizat, nu ezitați să dați like și să distribuiți acest material pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!